Salutare, dragilor, și bine v-am regăsit din nou la un nou vlog aici pe canalul meu de YouTube, de data aceasta de pe balconașul meu, pentru că este foarte frumos afară, nu este cald, parcă vine și o ploaie, este foarte înorat, așa că m-am gândit să vin cu încă un vlog la voi aici și să discutăm dacă trebuia Robi descalificat de emisiune sau dacă nu. Apăsăm pe butonul de subscribe, încercăm să venim cu argumente pro și contra și vedem despre ce este treaba, discutând și despre alte exemple care s-au întâmplat de-a lungul celor 3 sezoane în Casa Iubirii. Apăsăm pe subscribe și trecem la discuția noastră imediat. Deci, trebuia Robi descalificat după ce s-a întâmplat în club? Aceasta este practic întrebarea. Dar aceasta este o cireașă de pe un tort mare făcut de Robi de-a lungul acestui sezon. Câte încălcări de regulament a avut acesta? Păi dacă stăm să ne amintim de la bun început, ne reamintim faza cu Aleina, faza cu clubul, faza cu... ce s-a întâmplat atunci la hotel când ei au ieșit și au recunoscut, cel puțin Virginia a recunoscut și intrați la mine aici pe canal, am postat un reel, are o melodie și nu pot să o pun în vlog, în care ne readucem aminte despre acel incident în care doamna Andreea a întrebat-o pe Virginia că ați fost împreună în acel apartament. Virginia spune da, Aleina își face cruce și spune că în sfârșit așa a fost. Deci Robi a fost implicat în subiectul acela. Trecem mai departe. Ce acuzații ar mai putea fi aduse împotriva lui Robi? Păi, jignirile repetate la adresa mai multor concurente din casă. Bipurile care erau puse de ei nu erau puse pentru cuvinte frumoase, pentru adjective frumoase la adresa fetelor, ci pentru anumite jigniri, injurii și manifestări nepermise din punct de vedere regulamentar a lui Robi. Să trecem mai departe. Acesta a avut și subiecte de agresiune fizică sau provocatoare în casă. Să ne amintim de faza cu Sebastian, să ne amintim de faza cu Anthony, dar lăsându-le pe acestea la o parte, am văzut acum ce s-a întâmplat în club. Acesta a încălcat regulamentul, s-a dus la Virginia și a încercat să-i se bage pe gât acesteia sub scuza că, vai doamne, a fost sub influența alcoolului. Bun, lăsăm astea toate la o parte, hai să discutăm altceva. Robi s-a dat la prietenele Virginiei. Vă aduceți aminte în primul sezon, cei care m-ați urmărit pe mine sau ați urmărit primul sezon, pentru alți concurenți, când eu am fost tras la răspundere de către doamna Andreea și m-a făcut de rușine în emisiune pentru că am avut aplicația Tinder pe telefon, o aplicație de dating unde tu practic te înscrii acolo și îți apar toate fetele din jurul tău, respectiv dacă ești fată, toți băieții din jurul tău. Și dacă vă dați like reciproc, după aceea puteți să conversați. Eu am intrat odată în București, am deschis aplicația, le-a apărut lor cumva, subiect de discuție, imediat m-a tras la răspundere doamna Andreea că Sorin, nu ți-e rușine să vii la o emisiune de dating și să ai aplicații de dating în telefon? M-a făcut de râs, nicio problemă. Acum pe față, Robi, după 8 luni într-o emisiune matrimonială, se dă la fete în club și este mândru de lucrul acesta. Asta ne face să ne dăm seama că nu este prima dată când Robi face lucrul acesta, se dă la fete prin club. Clar, l-am văzut și pe prietenul Patrick, ei doi sunt de mânuță, cum a lins-o pe gât pe Bianca Giurca acolo la Hanul Drumețului sau cum doamne zice, dar pentru aceștia doi nu există regulament. Dar să revenim la Robi. Cu siguranță dacă a făcut-o odată, o face tot timpul. Este de 8 luni în emisiune, iar nu îi se spune absolut nimic, nu este descalificat. Omule, dacă nu ai venit să-ți cauți pe cineva sau să formezi o relație, mai bine te duci acasă pur și simplu. Dar doamna moderatoare râde cu ei, se amuză și probabil îi convine situația, pentru că în ziua de astăzi în Casa Iubirii nu mai este subiect de discuție iubirea și momentele frumoase, ci sunt subiecte de discuție ce se mai aude prin online, care ce mai face prin afară, cu cine se mai întâlnește, care cum a încălcat regulamentul și așa mai departe. Despre asta a devenit emisiunea în acest sezon.
Aici mai poate interveni și scuza că, vai Doamne, nu este cu cine. Păi nu este cu cine din cauza caracterului și a comportamentului lui. Virginia a fost ok atunci când a fost într-o relație și a bătut joc de el. Pe Julia nu o place, care umblă cu ala de sarmale după el și o refuză. Iar după toate cele întâmplate și după felul lui de a fi în casă, este clar că nu sunt fete în afară de Julia care s-ar apropia de el. Hai să ne readucem aminte puțin de sezonul întâi, să vă aduc aminte niște faze și cum au decis cei din staff și din producție atunci, fără să stea pe gânduri. Și vă spun și de ce imediat. Ne reamintim de concurenții vechi din sezonul 1, dacă nu știți, vă reamintesc eu, Cristian și Ștefania, cei doi din cauza, hormonilor sau din cauza că se plăceau unul pe celălalt, s-au întâlnit într-un weekend la mare, au fost pozați, bineînțeles, au venit în emisiune la detectorul de minciuni amândoi și unul dintre ei doi a fost eliminat, care a mințit la detector, în speță Cristian, și la scurt timp după, pentru că Ștefania, clar că fără el nu mai avea ce face în casă și atunci a contat lucrul acesta, a fost eliminată și ea după 2 săptămâni, votată în gală să plece după el, pentru că nu i s-a părut nimănui corect încălcarea de regulament. Trecem mai departe la Iolanda și la Mihai. Aceștia doi s-au văzut la hotel, din câte bine știți, s-au întâlnit de Paște, că atunci era perioada Paștilor, din câte mi-amintesc, la un hotel și la mama ei acasă. Descalificați amândoi, fără drept de cuvânt, fără drept de apel. Aici, bineînțeles, ca să scape basma curată, au descalificat chiar pe cine nu trebuia. Pe Aleina și pe Marius, care nu reprezenta absolut nimic în emisiune, însă Aleina mi se pare că era o figură destul de frumoasă. Așa că Virginia și Robi au rămas în casă. Mergem mai departe și discutăm despre alte lucruri. Adevărul este că atunci emisiunea avea valoare, regulamentul era respectat, principiile erau respectate și totul a fost pe cât se poate de real. Ceea ce a ajuns emisiunea în ziua de astăzi nu mai este vorba despre iubire, cei care se iubesc și respectă contextul emisiunii sunt trași la răspundere pentru că vorbesc și ei câteodată, de cei care vorbesc și punctează și subliniază anumite chestii tot timpul. Cumva totul s-a întors cu susul în jos. Este clar că și sezonul 2 a fost cât de cât ok, doar că s-a împuțit treaba și acolo datorită concurenților care au venit din sezonul 1, pentru că au stricat cumva parcursul emisiunii, dar ca și în sezonul 1, când vine vorba de realitate, nu zic că poate toată lumea are concurenți favoriți din sezonul 2, din sezonul 3 și așa, dar când vine vorba de realitate și de respectarea emisiunii și de siguranță, sezonul 1 a fost de departe cel mai real și cel mai sincer dintre toate și probabil câte sezoane vor mai fi de acum înainte, nu va fi niciunul din acest punct de vedere, pentru că în sezonul 1 toată lumea trăia realitatea, toată lumea avea frica de regulament, regulamentul chiar se aplica și toată lumea venise în emisiune cel puțin mai bine de jumătatea emisiunii, eu cred că a fost sinceritate maximă acolo. Așa că, revenind la Robi, consider că ar fi trebuit descalificat de mult, mai face și el acum pe viteazul că vrea să plece acasă și așa, și culmea, stafful face invers, nu pleci acasă când vrei tu, adică tu ne dai motive de descalificare, dar vezi tu, Doamne, noi te pedepsim și te ținem în emisiune. Aceasta este o vrăjeală și probabil nu au alți concurenți cu care să-și facă emisiunea. Da, și din acest punct de vedere nu cred că Robi va fi eliminat. Pe cine să aducă în locul lui? Cine mai jignește fetele? Cine mai este așa impulsiv? Cine mai face astăzi una și mâine nu mai știe, nu-și mai amintește și se jură că nu fură și l-am prins cu rața în gură și cu ou în buzunar? Bine, omul dacă are un ban, îl dă în față și baștan, cum să zic, sau cămătar, ce o fi, o fi. Asta este Robi, ar fi trebuit descalificat, emisiunea a ajuns destul de... Na, nu că a ajuns destul de rău, pentru că ratingul merge foarte bine, lumea se uită, dar a ajuns ceea ce nu s-a prezis de la început că va fi. De la început s-a zis că este altceva și s-a vrut a fi altceva, părerea mea.
Oamenii vin, își caută pe cineva, se îndrăgostesc, luptă pentru iubirea lor și așa mai departe. Acum vedem că luptă bărbat pentru bărbat în casă și fată pentru fată mai mult. Uite că încet, încet a început și ploaia. Aceasta a fost părerea mea despre Robi, dacă trebuia descalificat sau nu. Lăsați-mi și părerea voastră în comentarii, ce credeți voi, mai ales după toate argumentele pe care vi le-am adus aici și v-am reamintit anumite lucruri. Spuneți-mi și voi dacă acesta ar fi trebuit descalificat sau dacă emisiunea este atât de dependentă de el încât orice ar face, nu îl vor da afară. Și bineînțeles, dacă ați ajuns până aici și apreciați ceea ce fac, să apăsați pe butonașul de like, pentru că pe mine mă ajută foarte mult lucrul acesta, să apăsați și pe butonașul de subscribe și, ca de obicei, noi ne revedem data viitoare la un nou vlog aici pe canalul meu de YouTube. Vă pup, vă îmbrățișez, vă doresc o zi minunată, așa răcoroasă cum este asta de aici, uite că picură așa frumos, frumos, la 5 și ceva avem tot soarea și după aceea, după o lună, mă întorc și eu și mă duc puțin la sală, mă pregătesc așa frumos, că diseară vine iubi și trebuie să fim șprițați. Vă pup din suflet, vă doresc o zi minunată și ciao!